Duel gastronomic între Ardeal și Vechiul Regat în inima Bucureștiului. Cei mai pricepuți bucătari transilvaneni și regățeni își prezintă creațiile culinare pe platoul Piața Amzei. Bucureștenii care își vor face timp și vor vizita acest târg vor putea degusta bunătăți făcute pe grătar, mâncăruri tradiționale la care bucătarii au adăugat mirodenii alese, precum și dulciuri delicioase realizate după rețeta bunicii, din ingrediente naturale. Vă așteptăm cu drag în Piața Amzei, fiți curajos, ieșiți chiar dacă este ploaie, trebuie neapărat să gustați un tort de ciocolată de casă, umplut cu vișine din vișinată, să gustați un diplomat, umplut cu smeură și cu piersică din compot, să gustați prăjituri cu blaturi pufoase cu unt și cu bezac cu nucă, cu dulceață de vișine amestecate cu nucă. Vă așteptăm cu o plăcintă de dovleac în Piața Amzei, pregătită aseară pentru dumneavoastră cu dovlea, cu brânză dulce, cu brânză sărată, cu măr, găluștele cu prune care sunt de sezon. Vă așteptăm pe platoul din Piața Amzei, cu grătarul încins, unde avem cârnați mici, ceafă de porc, pastramo, vin fiert. Târgul include și un atelier de creație pentru cei mici. Realizăm un atelier de pictură pe ceramică în Piața Amzei pentru copii, unde pot veni și își aleg un obiect și îl vor picta. Aceștia îl pot lua acasă, desigur. Și pentru că este toamnă, de pe tarabe nu lipsesc fructele și legumele proaspete și nici murăturile, dulcețurile și borcanele de zacuscă. Târgul tradițional de pe platoul Piața Amzei este deschis până luni seara. Intrarea este liberă.